Ce vreți? S-au anunțat ploi. Trebuie să fii pregătit. Știți vorba aia. Nu există vreme proastă. Doar echipament nepotrivit. Am schimbat tricoul, am trecut la artileria grea, pentru că traseul pe care vreau să-l urmez este unul destul de solicitant. Am foarte mult de urcat, până la peste 2000 de metri altitudine. Sunt cam 5 ore de mers până la locul unde vreau să înnoptez și, în plus, ca să-mi îngreuneze un pic excursia, condițiile meteo vor fi destul de dificile. S-au anunțat ploi torențiale, cu descărcări electrice chiar. Sper să se termine cu asta până când ies din pădure la golul alpin. Am pus tricoul mai tehnic pentru a contribui la reglarea temperaturii, să pot să mă simt suficient de confortabil pe traseu ca să pot să urc și să vă iau și pe voi cu mine. De aceea am camera de filmat pregătită, chiar două de data asta, o să vă arăt mai sus, și pornesc la deal prin pădure pe bandă roșie spre culmea Clincea și mai departe o să vedem unde ajungem. Cert este că vreau să vă arăt unul din cele mai frumoase trasee de drumeție din Munții Bucegi, unul cu plecare din localitatea Bran. Ați auzit, cred, de fața nevăzută a lunii, nu? Știți că luna de pe cer este tot timpul cu aceeași față înspre noi, deci ar fi destul de greu să vedem partea cealaltă a lunii. Cam așa stau lucrurile și cu Munții Bucegi. Există o față a lor foarte cunoscută, aceea dinspre Valea Prahovei, vizibilă din Bușteni, din Sinaia, abruptul prahovean, dar există și o față mai puțin văzută a acestor munți, aceea dinspre vest, și anume cea vizibilă din localitățile Bran, Moeciu, Peștera, Măgura. Dacă vreți să vedeți cealaltă parte a lunii, e destul de complicat. Însă partea cealaltă a Bucegilor, adică aceasta dinspre Bran, o puteți vedea și voi, urmărind acest episod sau ajungând aici în Bran și pornind pe traseele de drumeție care ajung chiar la vârful Omu.
De la Castelul Bran, din intersecție, se merge pe Valea Poarta, urmărind șoseaua până la capătul ei și apoi se urcă pe drum până la baza pârtiei de schi, iar de aici începe traseul marcat cu bandă roșie. Sănătate! Fac un filmuleț. Este 1:30. Ce ziceți? Stă vremea așa? Nu știu. Cum a fost azi? Mai la frig. Frig, dar a plouat? A plouat de dimineață. Da, dar ieri a plouat mai tare, cred. Mai demne, ieri a plouat de Da, că eu voiam să vin de ieri, dar am auzit că e vremea proastă și am amânat. Uite că e un stâlp la intrarea în pădure. Drumulețul e destul de clar. Drumulețul ăsta prin pădure merge destul de lejer în prima porțiune, după ce am părăsit pârtiile de schi, dar aerul ăsta foarte umed, umezeală mare, așa că aleluia! Apelăm la salvarea pentru astfel de situații. Altă viață. Ideea e că dacă transpiri foarte mult, îți curge o transpirație așa pe față și trebuie să ai ceva pe cap să o oprească. Și baful este ideal. Vai, de cât de frumos e modelul ăsta, ați observat? Ăsta e nou. Albastru, roșu, cu roșu. Pentru că este moda muntelui, înțelegeți? Și pe munte trebuie să fie elegant, că te vede vreo ursoaică. Intrat într-o pădure super mistică, așa cu o ceață prin ea. Așa că hai să încercăm pentru prima oară un accesoriu pe care orice călător și sportiv ar trebui să-l aibă și pe care eu nu l-am. Așa, GoPro! Așa că hai să fim profesioniști și să vedem cum arată pădurea în acțiune. Închidem pe asta. Uite ce depuieți de brad. Aici e o intersecție de trasee. Punctul albastru coboară înapoi în Valea Râului spre baza Salvamont. De acolo se poate urca la vârful omului pe un alt traseu cu parcă triunghi galben, pe Ciubotea. Eu o să urmăresc în continuare banda roșie, care urcă pe culmea Clincea spre zona Țigănești. Cât de frumos
frumos e sunetul ăsta de pădure. Trebuie din când în când să faceți o pauză de ascultat pădurea. Dar dacă cumva vă înfricoșează o astfel de pădure întunecoasă, atunci mai bine nu faceți pauză de ascultat pădurea și faceți un pic de gălăgie cât să vă audă ursuleții, pentru că ei sunt destul de cu bun simț și știu să vă ocolească până să-i vedeți voi. Eu însă merg în liniște. Ghiciți ce este asta? Nu este galaxia Calea Lactee. Este o pânză de păianjen plină de strop de ploaie. Este ora 3 după masa, nu noaptea. Iată ce întunecoasă e pădurea. Asta este o intersecție, cam ultima intersecție de pe traseu. Eu voi continua spre vârful Omul, dar o să fac o mică pauză pentru că aici se coboară 3 minute un pic la vale. Este ultimul izvor de pe traseu și vreau să aprovizionez cu apă. Ce ecou frumos! A început să picure afară, așa că pun o haină. În pădure e un pic adăpost. Sper să nu înceapă mai tare, deși sunt pregătit și pentru asta. Aici e un cuib de ceva. Stai să vedem. Este într-adevăr un cuib de puișor de Porcus turisticus. Ia să vedem. Uite puiul de Porcus turisticus. Incredibil. Ce frumos cum stă el adăpostit aici, în frumusețea pădurii. Ce frumos pui. Multe animăluțe drăguțe prin pădure. Dar mai sunt și porci turiștiți. Să nu credeți că e doar pădure pe traseul ăsta. Iată că e și cât o poieniță din când în când. Primul punct de belvedere de pe traseu, un pic încețoșat, dar sunt deasupra norilor, aproape. Foarte abrupt urcușul ăsta de la intersecția cu izvorul în sus. Se urcă foarte susținut, dar se va domoli în curând traseul odată ce o să ies din pădure. Momentan un pic de pauză aici la lumină și apoi încă o tură pe la întunecimea copacilor. Ăsta e scoruș de munte, Sorbus aucuparia. Ăsta e singurul pe care îl știu.
dar frumos. Adică frumos, e sălbatic, liniște. Super. Hei, e cineva? Ești un om sau un bolovan? O siluetă. Am ajuns la marginea pădurii. Încep să apară stânci. Ar trebui să înceapă să apară priveliști în jur, dar momentan e ceață. Am avut ceva emoții legate de excursia asta înainte să plec de acasă, pentru că se anunțau condiții destul de grele de meteo. Se anunța cod galben de ploi cu fulgere și m-am gândit eu așa, stăteam un pic în dubiu, zic of, mă duc pe munte și dacă nu o să am ce să filmez, o să fie numai ceață și urc și mult, adică nu e traseu ușor. 2 zile și doar în astea 2 zile puteam să vin să filmez, acum am avut programat această ieșire și până la urmă mi-am dat seama, ca și în viață, că trebuie să colorezi folosind culorile pe care le ai la dispoziție. Adică, cu ceea ce ai, încearcă să faci tot ce poți. Fă ce poți mai bun cu ceea ce ai la dispoziție. Asta încerc să fac și eu acum, păstrând așa în minte gândul că pe munte, oricând, se pot împrăștia norii, poate ieși o rază de soare și mai ales după ploaie, peisajele pot să fie foarte spectaculoase. Sper să reușesc să vă arăt ce vreau să spun cu asta. Asta când o să ajung sus pe creastă. Încolo e spre vârful Scara, unde vreau și eu să ajung. Vârful ar fi mai în spate. Bine ați venit în grădina botanică a Bucegilor. Luna iunie este cea mai potrivită pentru a vizita grădina botanică.
Asta e în caz că nu mai găsesc rododendronul înflorit sus. E plin de flori roze. Gata, am ajuns la golul alpin, pe culmea Clincea. De aici o să urmăresc stâlpii de marcaj prin ceață până la refugiu. Vreau să scot windstopper-ul și să pun pelerina de ploaie. Și nu pot să le pun pe amândouă că mă încălzesc foarte tare. Pelerinele de ploaie fac condens și cum nu am o geacă mai bună. De fapt, am la mine o geacă, dar este prea groasă pentru urcuș. Am luat-o mai mult pentru zona de creastă unde o să stau în frig să filmez. Pentru că știam că o să plouă, am pus tot bagajul, tot ce am în rucsac în pungi de plastic, sacul de dormit într-un sac de gunoi, hainele de schimb la fel în pungi de plastic, astfel încât să reziste, să nu mă trezesc cu ele ude sus când o să am nevoie de ceva uscat. În schimb, cu tricoul X-Bionic e genial. Că și vara prinde bine un ceai cald. Wow, dar cât de bine! Ai zice că dacă e vară, gata, poți să pleci pe munte în maieuț, fără nimic la tine. Gândiți-vă un pic. Folosiți și asta când plecați la drum. Informați-vă despre condițiile meteo în zilele în care vreți să faceți excursia. Încălțări potrivite, haine de schimb uscate. Muntele nu face niciodată greșeli. Doar oamenii fac. Uite și rododendronul, că mai este. În Ciucaș l-am ratat anul ăsta. Nici nu mă mai văd cu atâtea bafuri și camere pe mine. Acum că am ieșit la golul alpin, poteca urcă destul de lin așa, pe curbă de nivel aproape și trece pe sub vârful Țigănești și iese în șaua Țigănești, unde o să mă opresc și eu și unde ar trebui să fie plin de rododendron, florile astea roz, pe care le știți din episodul 13, dar pe care o să le filmez cu prima rază de soare, pe care o aștept. Ceasul meu zice că ar veni, dar e deja aproape ora 6 seara și dacă nu în seara asta, mâine dimineață. După cum v-am spus, colorăm folosind culorile pe care le avem la dispoziție. Și ați văzut câte culori sunt în jur. Și pe mine. Iată potecuța pe curbă de nivel. De acolo vin eu. Acolo am ieșit din pădure. Bucegii sunt unii dintre cei mai bine marcați munți de la noi din țară. Cu stâlpii ăștia e foarte greu să te rătăcești, chiar și prin ceață. Și la genul ăsta de peisaje mă tot aștept în seara asta și mâine, cu norișori pe voi. Serios, e cu totul altă lume aici sus. E diferit, mie mi se pare, deși sunt tot în Bucegi, mi se pare diferit și față de partea cealaltă, partea estică, dinspre Prahova. Parcă, nu știu, e mai pustiu, mai liniște. Da, te simți așa. Vreau să zic că te simți ca acasă, dar asta nu e valabil pentru toată lumea. Sunt sigur că sunt oameni, de fapt am fost cu oameni care se simțeau chiar ciudat pe aici, pentru că poate fi apăsător într-un fel, dacă n-ai fost niciodată pe un astfel de traseu, să te simți așa înconjurat de
imensitatea asta a muntelui. Te face să te simți așa micuț. Ceea ce e important, să te simți și așa din când în când. Un moment fără nori, așa că pot să văd continuarea traseului. Ai spune că sunt cam mulți stâlpi, unul lângă altul, dar de fapt sunt puși la distanța ideală, astfel încât să poți să-i vezi chiar și atunci când e ceață. Mulțumiri celor de la Salvamont Bran pentru asta. Cred că ei au pus stâlpii aici, pe partea asta a bucegilor. Sunt foarte utili pentru că pe timp de ceață, la golul alpin, în unii munți, unde nu există marcaje, te poți rătăci foarte ușor, pentru că e greu să te mai orientezi atunci când nu vezi nimic în jurul tău. Nu există copaci pe care să pui marcajele, așa că prezența unor astfel de stâlpi este necesară. Ăla este un animal? Nu cred. Dar mi-ar plăcea să fie. Ce faci, măi, melcuțule? Ai venit să mănânci rododendron? Vă spun un secret, nu-l mai spuneți la nimeni. Ați văzut că e plin de flori colorate în jur. Rododendronul iese imediat în evidență și are și un parfum deosebit. În schimb, cea mai frumos mirositoare floare de pe munte este aceasta. Să nu credeți că e un trifoi obișnuit. Este un trifoi care miroase absolut fantastic. La fel ca și la oameni. Poți să fii colorat și frumos la suprafață, dar în interior să fie destul de gol. Așa și cu florile astea, nu neapărat cele mai colorate, sunt și cele mai parfumate. Încercați-o pe asta de aici, asta albă micuță ca un trifoi. Cine îmi scrie și mie un comentariu pe pagina emisiunii sau pe YouTube cu toate speciile de flori pe care le-am filmat în episodul ăsta? Sunt o grămadă. Am ajuns la Refugiul Țigănești, ora 18:45. O grămadă mi-a luat să urc acest traseu. În mod normal, până în Șaua Țigănești se fac cam 4-5 ore și mai departe o să povestim mai târziu că mor de sete și de foame. Hei, hop! E cineva în refugiu? Așa e frumos, să anunțăm prezența înainte să intrăm. În sfârșit a fost. Primul lucru, după ce ajung undeva la adăpost, e să pui ceva pe tine, de fapt, să schimbi tricoul ud, dacă este ud. Păi, genial! Nu degeaba, unele lucruri sunt mai scumpe decât altele. Tricourile astea de la X-Bionic sunt fantastice. Să mențin temperatura, elimină umezeala, te mențin... În schimb ăsta,
E umed, că am stat în ploaie. O să pun altceva. Muncenița am făcut deja și acum să vă arăt o nouă specialitate a lui Ioan. Avem aici, se rupe, o punguță cu fidea cu ou măruntă, pusă porționat, o porție, pe care o voi face cu legume deshidratate care se umflă în apă caldă și iese un fel de ciorbiță sănătoasă, naturală, aproximativ. Am pus cam puțină apă și cam multe paste, dar apă e valoroasă aici, că trebuie să rula din pădure, n-am mai găsit alta. Gata și mâncărica. S-a cam lipit, dar nu contează. Hai. Fideluță bună și legume foarte bune și cu un pic de sare. Și caldă. Dați-vă să filmez, că nu controlează nimeni camera asta fără mine. Uite ce înseamnă să urci pe ploaie. Poți să prinzi momente din astea de rupere de nori. Fai, cât de frumos. Hai, soricelule, hai. Vârful Țigănești încă se luptă cu un nor. Ce nori frumoși. Granița dintre cer și pământ. Urc pe primul vârf pe care îl găsesc. Vă dați seama ce bucurie după o zi întreagă de mers prin ploaie și stat cu emoții că o să plouă, o să fie ceață, nu o să am ce să filmez și așa cum speram s-au împrăștiat norii acum pe seară și așa e după ploaie e mult mai spectaculos decât dacă ar fi fost senin toată ziua, n-ar fi fost la fel efectul și bucuria de a vedea peisajele acestea. E altfel când știi că ai urcat prin ploaie și deodată sesam deschide. Cât de frumos poate să fie. Și asta e semn bun, înseamnă că poate și dimineață o să am vreme bună și o să am ce să filmez. Într-o parte e în continuare ceață spre Valea Țigănești, dar în partea asta spre Bran, vai de mine. Zici că e un vulcan vârful Țigănești. Ăla-i soarele, nu e luna. Dispare, nu te duce, nu! Ați văzut? Are și urcatul pe ploaie farmecul lui. Cred că aproape de fiecare dată când am venit aici la Țigănești am pățit în felul ăsta. Am urcat pe ploaie, pe drumul din Bran și prin pădure m-a plouat. Am ajuns aici, era ceață și după puțin timp de stat în refugiu, nu mai bine cât să mănânci și să bei un ceai, s-au împrăștiat norii și a ieșit soarele. Și pe urmă au venit înapoi norii, dar am fost pe fază.
Mă aflu aici în Șaua Țigănești, de unde traseele se continuă pe creastă. Banda roșie merge spre vârful Scara și vârful Omu, până la care s-ar mai face cam 2 ore de aici. Iar spre stânga se coboară pe bandă galbenă, spre Valea Țigănești și apoi spre Cabana Mălești. Cum se mișcă forțele naturii în jurul tău aici. Vai, dar cât de frumos e! Uitați-vă puțin! Ești deasupra norilor. Gata, am trecut la ținuta de culcărică, am pus tricou de bumbăcel. Nu car de obicei pe munte, dar asta mi-a plăcut cu GoPro, pentru că am trecut la nivelul următor, asta înseamnă GoPro, adică un fel de devin profesionist. Și asta s-a întâmplat astăzi pentru că am filmat și cu un GoPro. Dar nu este suficient, pentru că la noapte s-au anunțat cam minus ceva, sau 0 grade, mă rog, cât o fi. Nu, și cu un polărel și cu sacul de iarnă ar trebui să fie foarte bine. Ce vreau să spun e că refugiul ăsta în care înnoptez eu acum a fost construit în principiu de cei de la Salvament Bran și în general refugiile acestea de pe munte sunt construite cu scopul de a adăposti drumeții care au probleme pe traseu. De exemplu, te-a prins ploaia noaptea pe traseu, să poți să te refugiezi. Nu sunt făcute să vii și să dormi aici ca la hotel. De obicei, eu când trec prin zonă am cu mine cortul sau merg la Cabana Omu, la Cabana Mălești, amândouă sunt destul de aproape de zona aceasta. Dar e bine să ai pe traseu așa cât un adăpost, din loc în loc, în caz că ai probleme. Data fizica lungă, lungă, cu multă ploaie, umezeală, ceață, și așa cum speram și credeam că se întâmplă, cu un apus colorat deasupra noi. Dimineața o să vedem cine rezervă dimineața. E ziua de luni. Rămâneți acasă. Diminețile pe munte sunt deosebite, având o putere foarte mare de a te umple cu o energie pozitivă, dar unele dimineți sunt pur și simplu magice. Parcă te-ai trezi într-o altă lume, una aflată deasupra norilor, departe de gălăgie, de griji și prea multe gânduri. Adică așa, ca dimineața aceasta. Dar nu uitați că pentru a vă bucura de o astfel de dimineață, e nevoie mai întâi să dormiți sus, pe munte. Panoramă de pe vârful Țigănești, la răsărit. Mare de nori sub noi. Încolo e masivul Iezer Păpușa și se vedea și un pic din Piatra Craiului. Culmea Țigănești, vârful Bucșoiu cu un aspect masiv și mai în dreapta de el vârful Omu, undeva acolo.
Este vârful roșu în dreapta și vârful Iezerul Mare, din masivul Iezer Păpușa, cele mai înalte vârfuri. Would you recognize the truth? Do you feel the love that's falling from my eyes? Take just a minute, come and rest here by my side. Let me tell you your own story. Let me walk you through your lives. Only a second, it's all it takes to realize there's 100,000 ages. Ora 5:30. M-am trezit la 5 ca să ajung pe vârful Țigănești. M-am chinuit degeaba. Dar cum să fie degeaba o ieșire pe munte, mai ales una atât de spectaculoasă? Sunt însă oameni care nu au ajuns încă să înțeleagă frumusețea și bucuria pe care le poți găsi pe munte. Întrebarea mi se pare amuzantă. Ce găsești pe munte de urci atâta? N-aș urca nici să mă plătești, ar spune unii. Ce găsești? Sunt câteva aspecte evidente. Peisaje spectaculoase, liniște, aer, sunete, sănătate. Dar mai sunt câteva lucruri mai puțin evidente, mult mai greu de găsit în viața agitată de la oraș. Despre ce e vorba? E doar un mod prin care puteți afla. Like the morning dew, and fresh from my journey, cross an ocean of blue. Acolo e Padina Crucii, dincolo de culmea asta e Cabana Molești. Take just a minute, come and rest here by my side. Let me tell you your own story. Let me walk you through your life. Ce înseamnă să se împlinească, să ți se împlinească dorințele. Vii prin ceață, prin ploaie și umezeală, nu vezi nimic în jur, dar muntele poate oricând să-și arate frumusețea în felul ăsta. Împrăștind norii, așa cum ziceam cândva, și din jurul lui, dar și din jurul nostru, dacă îl lăsăm să facă asta. În spate se văd turnurile Țigănești și vârful Scara. Sub mine este căldarea Valea Țigănești. În partea cealaltă vârful Bucșoiu și vârful Omu. Se văd și ele foarte senin acum. Norii încă stau în partea asta spre Predeal și spre Munții Baiului. Piatra Craiului este în continuare în nori. Se vede doar vârful Păpușa și vârfurile Iezerul Mare și vârful Roșu din Iezer Păpușa. Se văd și ele pentru că sunt mai înalte. Practic plafonul e undeva pe la 2000 de metri, cred. Plafonul de nori.
am observat că fotografiile pe care le pun în direct de pe munte sunt mult, poate chiar mai apreciate decât cele făcute cu aparatul foto, care sunt evident la o calitate mult mai bună. Așa că o să postez imaginea pe Facebook. Telefonul meu foarte șmecher intră și pe Facebook din vârful muntelui. Și o să vedem reacțiile. La montaj o să inserez un print screen să văd cu câte like-uri a adunat fotografia asta făcută din vârful muntelui cu florile roz la picioare. Știu că adulții sunt mai greu de salvat, dar voi copii încă aveți o șansă să vă salvați. Nu vă lăsați influențați de ce vedeți în jur, că toată lumea are iPhone și nu știu ce. Calitatea stă în conținut, în ce este aici, nu în forma pe care o ai în mână. Iată că am reușit și astăzi să surprind în imagini frumusețea munților și în special frumusețea Bucegilor. Acești munți care mie mi se par de fiecare dată surprinzători, spectaculos de surprinzători, surprinzători de spectaculoși, de fapt. Pentru că ai zice că după ce mergi de 10, 20, 30 de ori în munții ăștia nu mai e ce vedea. Dar de fiecare dată este altfel, dacă și tu vii un pic așa cu inima și mintea deschise, să vezi frumusețea aceasta diferită, de la o zi la alta, de la anotimp la anotimp. De exemplu, în această perioadă, pe la jumătatea lui iunie, bujorii de munte sunt înfloriți. Este perioada aceasta cu ploi, cu furtuni, în care e greu să găsești 2 zile în care să ai vreme bună, dar dacă reușești să ajungi aici, chiar și așa, în condiții mai dificile, muntele te răsplătește de multe ori cu astfel de peisaje. Un pic am fost neatent și a și venit ceața în jurul meu. Munții Bucegi, mereu spectaculoși și mereu surprinzători. Iar traseele dinspre Bran sunt geniale. În Valea Țigănești se vede și lăculețul cu același nume. Uite, dacă tot avem soarele în spate și un nor aici în față, să filmăm și fenomenul Gloria. Adică spectrul din Brocken, care a și dispărut. Curcubeu, hei, hello! Curcubeu, stai, nu, vino cu față. Uite acum. O fantomă! Cine este? Fantoma lui Ioan pe munte.
Iată, mai adăugăm o floare la colecția din grădina botanică a Bucegilor, și anume bulbuci de munte. Spectaculos tare traseul spre vârful Scara, pe banda roșie, pe culmea Țigănești. Aici mă aflu deasupra văii Țigănești, care momentan este în ceață, și în față s-ar vedea turnurile Țigănești, niște stânci impresionante. Sper până ajung eu la vârf să se împrăștie un pic norii și să pot să vi le arăt. De până aici traseul a fost destul de ușurel, cam jumătate de oră de la refugiu. Acum încă jumătate de oră o să înceapă să urce un pic mai susținut. Zonele sunt destul de expuse, adică merg și pe marginea prăpastiei. Sunt și stânci, grohotiși, câteva cabluri ajutătoare. Nu un traseu chiar ușor, mai ales dacă mai găsești și câteva limbi de zăpadă. Sper să nu mai fie, dar e mi se pare unul din cele mai spectaculoase trasee din Bucegi. Capre negre. Cam acolo se termină urcușul și se iese în culme și de acolo mai puțin până la vârful Scara. Am ajuns și la intersecția cu traseul Triunghi Galben, pe unde să cobor, pentru că vreau să cobor tot în Bran. Este un alt traseu super spectaculos. Pe vârful Scara a fost cândva un refugiu, cum erau cele din Piatra Craiului. Asta e ce a mai rămas din el, priciurile de metal. Mai stau vreo 5-10 minute pe aici, poate se împrăște un pic ceața, să vă arăt și vouă Valea Țigănești și Valea Mălești văzute de sus. Dacă se împrăștie norii, dacă nu, asta e, data viitoare. Nu e că nu v-am arătat nimic. Pe
Pe acolo o să cobor și eu prin căldarea asta și apoi spre pădure. În spate se vede și Piatra Craiului acum. S-a înseninat și acolo un pic. Iar aici fierbe valea asta. Vedeți, cineva a dat în clocot. A pus ceva la fiert. Asta parcă ar fi castelul unei vrăjitoare sau ceva. E învăluit așa în mister. Bucegii, cum poate nu i-ați văzut niciodată. Abruptul vestic. Credeți că știți totul despre Bucegi doar pentru că ați fost la Babele sau la Vârful Omu? Bucegii sunt mult mai mari decât atât și au zone spectaculoase și puțin cunoscute, dar care de astăzi încolo o să fie un pic mai mult cunoscute datorită acestui episod. Sper că v-au plăcut părțile acestea vestice, abruptul brănean, aș putea să-i spun. Dacă celălalt se cheamă abruptul prahovean, na, ăsta e abruptul brașovean, brănean. Deși singur filmez, singur montez, singur fac practic toată emisiunea aceasta, sunt destui oameni în spatele ei care să mă sprijine într-un fel sau în altul și aș aminti pentru acest episod, de exemplu, am avut sprijinul primăriei din Bran și al ocolului Silvic, Bucegi, Piatra Craiului, dar și cei de la Extreme Video m-au ajutat cu camera de filmat, asta micuță, care a fost foarte utilă pentru cadrele largi și pentru cadrele în mișcare, în mers, să nu mă mai chinui cu trepiedul, să îl țin așa în aer, că e destul de greu. Le mulțumesc și celor de la BAF, BAF România, BAF.ro, pentru eșarfele indispensabile pe munte. Eu nu mă mai despart de ele de când le-am descoperit acum câțiva ani. Și să te apere de soare, și să te apere de vânt, și să-ți țină cald, și să-ți țină răcoare. Sunt bune în orice situație. X-Bionicul, tricou X-Bionic, incredibil de funcțional și de practic pe munte. Este, aș putea spune, o bijuterie tehnologică în materie de vestimentație, foarte util pe trasee din acestea mai dificile, când efortul este mare și ai nevoie să te poți simți totuși în limite de confort, să poți face față traseului. Și, bineînțeles, urmăritorilor emisiunii care mă încurajează pe internet sau prin diverse moduri, prin comentarii. Este foarte util să știu că oamenii se uită și că apreciază această emisiune. Este o încurajare de care am nevoie ca să pot să merg mai departe. Aș mulțumi și Gabrielei, de exemplu, care tot timpul m-a susținut în mai multe moduri, și lui Adrian pentru camera de filmat pe care o folosesc deja de 5 sau nu mai știu câte episoade. Și cu asta ce pot să spun decât că vă aștept pe potecile Bucegilor să mergeți și voi sau să mergem împreună pe poteci spre inima ta. Știați că din Bran se poate ajunge în locuri așa frumoase? M-am întâlnit cu niște drumeți din Polonia, Poland, right? Ok. Și vorbeam despre trasee, ei au venit din Ciucaș, Grohotiș și au ajuns în Bucegi, acum coboară în Bran și le-am spus că eu fac un film pentru o televiziune din Brașov și nenea de aici zice: Ioan Sto, știu filmele tale. What can I say?
So which one did you like best? Yes, I've seen your film when you would go from Busteni by Valea Jepimici. Jepimici, la Cruce, at the cross. Yes, and in Grochotish Mountain in winter. This is most interesting for me. This second film, Okay. Grochotish Mountain. Nice. That's so wonderful. I can't believe some foreign people saw my movies. That is a very good material for preparing trip. I hear your Romanian language, and after half an hour I quite understand. Really? Okay. So have a nice trip, a nice stay in Romania. Hope you enjoy our mountains and come back sometime Yes, we come back next year. next year. Write me a message on email or Facebook or something if you need infos about the mountains, and go to Retezat mountain the next time. More in the west of the country. That's many people consider Retezat as the most spectacular mountain in Romania. Especially Lacul Bucura. You've been there? Yes, of course. Ah, okay. Well, why don't you say so? And we have even a song about weather in Retezat? in Lacul Bucura. Yeah, because it changes a lot. Always fog. Fog? We was in Retezat 10 years ago. Ah, okay. The other It's been since then the fog spread. There's no fog now. Okay, so have a nice trip. It was nice seeing yes, it's very nice to see you. you. Don't scare all the bears on the way because I'm hoping to see a bear. So be quiet, please. Okay. If you see a bear, We hope. Ah, okay. We was seeing two bears. Where? In Ciucaș. Really, you saw a bear? The first was in Torsuri. În Torsura Buzăului. In Torsura Buzăului. It was first bear. Nice. And second bear which we was in Ciucaș. Nice, because they're not so easy to see. They run away if they sense. I'm trying to catch a bear on film, and it's very difficult. Yeah, well, maybe this time. Do zobaczenia. Goodbye, and Cześć. Do zobaczenia. ce tare! Turiști din Polonia care au venit să viziteze Carpații României au făcut un traseu foarte lung din Ciucaș, din munții Întorsurii, prin Ciucaș, Grohotiș, Baiului și au ajuns și în Bucegi. Și acum coboară, este ultima zi a excursiei, din câte am înțeles. Și știau de filmele mele.